가면 인사할 때까지 계속 줄거리 빼려고요. 우리가 서른 할 때는 알아서 했으니까 했다가 수정했다 인사할 때까지 그거에서 닮았잖아요. 부채를. 내가? Stimați prieteni, cei care vizionați, am o singură rugăminte la dumneavoastră și vă rămân dator, cum se spune, distribuiți pentru a se cunoaște lucrurile frumoase care se întâmplă la Vaslui. Ca peste tot sunt și lucruri mai puțin plăcute, mai puțin frumoase, dar festivitățile de acest gen, promovarea tradițiilor naționale, bineînțeles alături de aici sunt nu numai copii vasluieni, ci de întreaga țară, se înțelege, și nu mai spun alături de invitații noștri din țări străine. Nu știu dacă vă amintiți, în urmă cu câțiva ani, când acea tânără din Vietnam a intonat cântecul, a cântat, a interpretat cântecul la Casa în România, ați văzut ce emulația s-a provocat, produs în sufletele noastre, ale tuturor românilor, milioane și milioane de vizualizări. Eu chiar am trimis directorului Centrului Cultural Județean Vaslui, domnul Lucian Onciu, cu respect, sănătate, i-am trimis, i-am reamintit, uite, numai o singură distribuire are 4,9 milioane de vizionări, dar câți alții nu au descărcat-o și nu au reîncărcat-o în nume propriu. Deci e ceva, acest festival e un eveniment cu care ne putem mândri și rugămintea mea este să distribuiți. Să distribuiți pe pagina dumneavoastră de socializare acest eveniment. Acum noi ne aflăm în parcul Popou din Vaslui, ca să știți. Bine, vasluienii cunosc lucrul ăsta. În descrierea videoclipului am pus numele țărilor invitate să participe și care au putut să ajungă. Au fost și țări care nu au putut din cauza vizelor, dar mare parte din cei care au fost invitați au venit. Și vă rog din suflet să distribuiți. Deci aici are loc pregătirea, să zicem așa, pentru parada festivalului Hora din Străbun, la care participă toate țările prezente la eveniment, copiii noștri din județul Vaslui și din țară. Parada va începe la 17:30, așa au anunțat organizatorii, pe traseul Parcul Popou, Centru Civic, Teatru de Vară. Apoi are loc programul de la 19:30. Rețineți că pe TVR 3 Iași și pe TVR 3 are loc transmisia evenimentului. Pe TVR 3 Iași, pe TVR Iași începe de la ora 19:30, pe TVR de la ora 20. Din câte am văzut, până la 22, 22:30, 23, în funcție de programul fiecărei televiziuni. De ce vă spun lucrul ăsta? Pentru că veți vedea, cei care nu puteți ajunge, sunteți din altă parte, ori pe internet, pentru că ei vor difuza și pe rețelele de socializare, veți putea să vedeți la o calitate mai bună, cu mai multe unghiuri. Ei sunt cu car, sunt, din câte am văzut eu, vreo 10 camere au adus. Sunt montate deja la Teatru de Vară, să dea Dumnezeu să nu fie ploaie. Și veți vedea un festival filmat de mai multe unghiuri, parcă altfel atrage ochiul, atrage privirea. Bineînțeles, vor fi și televiziune locale care vor transmite, Vaslui TV. Cred că vor aduce și ei mai multe camere. Poate, nu știu, dar cred că vor transmite, cel puțin la conferința de presă, așa am înțeles, sau așa, poate așa a fost percepția mea. Total TV, de aici din Vaslui. Eu voi da o mână de sprijin, dacă pot să zic așa. Nu mă simt așa prea bine, mai degrabă stau mai liniștit. Da, voi da o mână de sprijin celorlalți.
Bineînțeles, prietenii noastre care vor participa vor putea să facă live-uri, filmulețe și așa mai departe. Rugămintea mea este ca, dacă vă place filmulețul realizat de prietenii noastre, distribuiți-le pe acelea. Vă plac cele realizate de TVR Iași, care vor transmite și pe Facebook, festivalul care va începe de seară la 19:30. Distribuiți la TVR Iași. Vă place de la, nu știu care, distribuiți de acolo. Ca să multiplicăm lucrurile bune. Ca să mă duc puțin spre poartă. Cu respect, domnul Virginel Solomon, un om care merită toată aprecierea, toată stima. Posibil. Îi văd pe cei de la fanfară că mers pe poartă. Poate ar fi bine să merg și eu. Cu respect, sănătate. ...17 și 14, haideți că mă îndrept spre poartă, ca să fiu... să iau un unghi, să aleg un unghi acolo mai frumos. La ora 17:30 începe parada, dar mi s-a părut ce a fost extraordinar dansurile celorlalți. Am zis hai să deschid live-ul, camera, să puteți să vedeți cu toții frumusețea unora dintre dansuri înainte de eveniment. Dar puteți să mai cântați. Da, am înțeles. Mulțumesc. Haideți să vin să vă salut. M-ați cucerit și la Todirești. Da. Așa e pe cineva. Hai, Florin! Toți băieții la fotografii cu domnul primar. Și cine face poza? Păi nu, dar începi treaba și... Da, dă-mi și așa, da, George, uite aici, da. Așa, hai. Și tu dau. Neagurile stânga-dreapta, da? Da. Nu, dați-vă, faceți fotografii. Gata. Cred că se vede și la TVR Iași, nu? Cu respect și respectele mele tot ce faceți. Numai oameni deosebiți pot face ce faceți dumneavoastră.
Da. Stimați prieteni, în mai puțin de 15 minute veți vedea și dumneavoastră ceva minunat, ceva deosebit. Parada aceasta care ne încântă sufletele. Acum, noi trebuie să admitem fiecare gen muzical. Nu trebuie să fim exclusiviști, excentrici. Fiecare gen muzical are proprii lui admiratori. O mână de oameni, de români care am trăit pe la țară sau provenim de la țară sau am avut părinți la țară, încă mai ținem cu dinții la bucuria pe care, bucuria multicoloră, dacă am putea să spunem așa, o oferă costumele tradiționale populare românești. Noi ne mândrim cu cele din Vaslui. Alții se mândri cu cele din Bacău, din Târgu Mureș, de peste tot. Și ne bucurăm când au loc asemenea evenimente. Da, din câte am înțeles, 4-500, spre 500, poate chiar mai mult. Bine, eu am anunțat un număr fix. Dar știți cum e, mai vin înlocuitori, mai vin că poate o pereche pățește ceva, știți, ca să fie un joc. Și din câte am înțeles se duc spre 600 de prezenți.
Salut, salut! Stimați prieteni, 17:30, mai sunt 5 minute. Totuși am văzut prin spate pe acolo că mai veneau formații din care erau așezate în parc. E o muncă enormă. Enormă. De ce să nu recunoaștem?
Stimați prieteni, revin încă o dată cu rugămintea mea din suflet ca toți cei care vizionați să distribuiți videoclipul pe paginile dumneavoastră. Dacă se poate și pe grupuri. Să trăiască Donjan. Cu respect, cu respect. Întâi sunt ai noștri, cei de aici din județul Vaslui, din România, și urmează și ansamblurile țărilor invitate și care au dat curs, care au putut da curs, mai bine spus, invitației de a putea fi prezenți. În piața civică din Vaslui, întâi are loc parada prin orașul Vaslui, iar în piața civică din Vaslui va avea loc un program al tuturor celor de aici pe care dumneavoastră îi vedeți în prezent. Trăiți! Doamne ajută! Cu respect, cu respect, cu respect.
Cu respect, cu respect.
Stimați prieteni, e puțin de mers, dovadă că sunt peste 500 de participanți la asemenea evenimente. În imagine și pe artistul tradițional. Oricum, aprecierile mele pentru generațiile de copii care le formați. Mulțumim, cine bunic. Romică Brunche l-ați avut în imagine. Cantautor de folk. Totodată și opinia mea. Un patriot, un păstrător al tradițiilor naționale. Încerc să ajung, cum se spune, vârful de lance al acestui marș. L-ați văzut cei care v-ați uitat de la început în Parcul Copov. Formația condusă de instrumentistul Alexandru. Și sper ca până la intrarea în piața civică din Vaslui să surprinde, să pot să ajung. În
piața civică din Vaslui va avea loc un purpuriu, aș putea spune, de dansuri tradiționale ale tuturor celor pe care îi vedeți aici. Câteva minute fiecare. Uitați ce micuți sunt. Cu respect. Uitați. Cu respect, cu respect.
Atenție! Doamnelor și domnilor, aceasta este o imagine care ar trebui să facă înconjurul lumii. Este despre Vaslui, este despre cea de-a 8-a ediție a Festivalului Internațional de Folclor, Hora din Străbuni, Vaslui, România! Un tablou coregrafic pregătit de maestrii coregrafi Virginel Solomon și Gheorghe Ilașcu va încânta pe toată lumea prezență aici în Piața Civică și nu numai. Acest eveniment este transmis în direct de televiziunea română. O să vă rugăm pe toți în acest moment, în afara dansatorilor, să părăsiți platoul pentru o filmare care să aibă în prim plan pe oaspeții noștri, pe gazdele noastre, pe toți cei prezenți. Într-un minut, atențiune, începem! Vă rugăm încă o dată să eliberați platoul pentru a putea începe. Doamnelor și domnilor, invitată de onoare cu această ocazie a deschiderii festivalului nostru,
cea care considerăm noi că dă imnul festivalului Hora din Străbuni. Doamnelor, domnilor, doamna Miora Velicu, acompaniată de ansamblul Trandafir de la Moldova de la Huș, dirișor Valerica Petraru. Festivalul începe în 5, 4, 3, 2, 1, maestre! Dreapta doi, mai așa-i hora pe la noi, mai așa-i gândira. Hora mea moldovenească, mai și de-o știi să pornească, mai măi. Stânga unu, dreapta doi, mai așa-i hora pe la noi, mai așa-i gândira. Și porta pianului îi place să plechim și apoi să joace. Până ajung și din aici, să răspundă prin ochii, uite așa. Ia că așa! Da moș Costache din strâmtură, păi joacă baba în bătătură, să ține babă pus la ghini, păi și te împărtește cu mine. Hai Catrină și le arată, mă, cum jucai când erai fată, mai măi. Stânga unu, dreapta doi, mai ca așa-i hora pe la noi, mai și-ai ghe-ghe-ghe-ghe-ghe-gea. Hai Catrină și le arată, măi, cum jucai când erai fată, mai măi. Stânga unu, dreapta doi, mai ca așa-i hora pe la noi, mai și-ai ghe-ghe-ghe-ghe-gea. Și foii verdi păpușoi, oi, ia fugim, fugim și noi, măi! Mai stânga unu, dreapta doi! Mai ca așa-i hora prin la noi, măi! Oh, și așa, și așa! Hai, din săptămâni jumate, mi-ai intrat în ce de coate, mi-ai intrat în ce de spate, mai bătiți în băi! Și-am dat pe toate cele, să iasă și de șole, să iasă pe lătușele, mai bătiți în băi! Nici am face să vă spun că mă doare și acum, am gândit că te-ai jucat, poate nu mă mai durea! Nici am face să vă spun că mă doare și acum, am gândit că te-ai jucat, poate nu mă mai durea! Oi, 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 să chiar că ți-ai cu foc! Oi, pe care îmi place să joc! Oi, să-i cu foc și zi mai tare! Oi, ia cât să mă mai doare! Baba Ioana, păi din Jegeni Sărbana, că pui jos să mă trauce și știu mă las în pace. Să mă duc la Baba Ioana, păi din Jegeni Sărbana, că pui jos să mă trauce și știu mă las în pace. Oi, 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 zi chiar că ți-ai cu foc! Oi, pe care îmi place să joc! Oi, zi că poate zi mai tare! Parcă nu mă mai doare! Let's go!
bătiță și hai la joc bătiță, colo polieniță, mai bătiță, bătișor, uite jocul șefii, cu flăcășul trefii, dați în pintelete, mai bătiță, bătișor, de asta se joacă fata și la stânga, și la dreapta, și înainte, și înapoi, bătiță, mai. Roată, roată, joacă chini, nu te chede ca din mine, nu poți să mă te face și lasă fata să joace, mă! Doamna Mioara Velicu, Orchestra Trandafir de la Moldova, de la Huș și cei 200 de dansatori, o mostră de virtuozitate a tradițiilor județului nostru. Doamna Mioara Velicu, vă mulțumim tare mult, ne revedem la Teatru de Vară cu domnia voastră. Cu siguranță vă așteptăm acolo. Mulțumim, rugăm dansatorii noștri să se retragă pentru că vrem să le mulțumim în aplauzele dumneavoastră ansamblurilor Trandafir de la Moldova, de la Huș, ansamblului Hora Vasluiului, coregraf Virginel Solomon, Școala de Dans Mădălina și Virginel Solomon, Obârșii Negreștene, coordonator Elvira Grigoraș, coregraf George Ilașcu, Coltreni, Târzii, coregraf Ion Butnaru, Plaiurile Crutului, Râșești, Drânceni, Stălcioara, Valea Grecului, Iuda Epureni, Răzeșii din Pogonești și Pădurețul Oșești. Un oaspete atât de drag nouă pentru că revine la Vaslui. Prima dată când s-a prezentat la fața locului a fost în anul 2015. Cine nu-l cunoaște? Pe Neamărin! Revine la Vaslui, este președintele organizației SIOF, Consiliul Internațional de Organizare al Festivalurilor Folclorice. Este președinte onorific. Îl secondează sau s-ar putea să ia din ce în ce mai mult prin planul fiica domniei sale, Larisa Barbu. Pentru că așteaptă un moștenitor, viitor dansator al următorului ansamblu, sunt convins că este aici alături de noi și trepidează. Doamnelor și domnilor, primii noștri oaspeți care mi se adresează sunt Școala de Dans Popular, Larisa și Marin Barbu, București.
Mulțumim Școala de Dans Larisa și Marin Barbu. Doamnelor și domnilor, organizatorii acestui eveniment, Consiliul Județean Vaslui, Primăria și Consiliul Local Vaslui și Centrul Cultural Județean Vaslui. Rugăm reprezentanții instrumentiștii Ciprului de Nord să ni se alăture foarte repede aici pe scenă. Rugăm reprezentanții ansamblelor să însoțească pentru a nu exista absolut deloc timp morți. Până atunci o să rog pe domnul președinte al Consiliului Județean, domnul Dumitru Buzatu, să ne adreseze câteva cuvinte. Doamnelor și domnilor, permiteți-mi să vă spun câteva lucruri. Acum, după ce ați văzut deja primele manifestări ale festivalului nostru și cred că nu e nevoie să adaug eu foarte multe cuvinte sau să fac caracterizări ale celor care sunt prezenți, vor fi prezenți pe scenele și în piețele vasluiene. Este vorba de un număr de 11 țări participante la acest festival și de 4 continente care sunt prezente la noi. Invităm pe toți vasluienii să le ofere un suport emoțional confortabil participanților, să-i sprijine pentru a produce tot ceea ce este mai bun în activitatea formațiilor respective, în folclorul țărilor respective. Tuturor vă urez petrecere frumoasă și vă doresc multă sănătate. Un moment emoționant atât pentru noi organizatorii cât și pentru domniile lor. Primele 2 ediții ale acestui festival s-au desfășurat în anii 1995 și 1997. Următoarea trupă a fost prezentă la ediția din 1997. Doamnelor și domnilor, din partea de nord a Ciprului, alături de noi sunt trupa Alaichei din Cipru de Nord. 3 dintre acești reprezentanți revin astăzi la Vaslui cu emoție, cu entuziasm. Îi invităm alături de noi pentru o reprezentație.
Ciprului, le mulțumim pentru că au revenit la Vaslui, unde evident s-au simțit foarte bine. Doamnelor și domnilor, Alechei, partea de nord a Ciprului. Thank you! Mulțumim, Cipru! Mulțumim, Șercan Cimoglu este persoana care a revenit la Vaslui și care a fost cea care a luat legătura cu noi să revină aici. Doamnelor și domnilor, folclorul georgian are ceva ce cu greu poate fi egalat. Sunt considerați zburători. De data aceasta vin din Zubtini, un oraș din Georgia, ansamblul de dansuri populare Tutarcela. Se spune că doar până la o anumită vârstă poți fi dansator al tradițiilor georgiene. Imediat veți vedea și de ce. Doamnelor, domnilor, Georgia!
Doamnelor și domnilor, i-am provocat, au vrut să vină, ei sunt ansamblul din Subdivi, Georgia, Tutarcela. Ne mulțumim. Domnule primar, ca de obicei, Vaslui este o gazdă minunată pentru toți oaspeții noștri. Câteva cuvinte pentru concitadini și pentru oaspeți. Distinși vasluieni, permiteți-mi ca în numele dumneavoastră să urez un bun venit tuturor musafirilor noștri, atât din țară, din județul Vaslui, din alte localități, cât și din străinătate. Sperăm ca împreună în aceste 5 zile de festival să avem plăcerea să participăm la spectacole deosebite. În aceste zile, Vasluiul a devenit capitala națională a folclorului și a dansului popular. Să o ținem tot așa, să organizăm activități, pentru că împreună să ne bucurăm de clipe minunate. Vă mulțumesc și vă doresc vizionare plăcută, participare, iar finalul dumneavoastră sunteți cei care veți acorda notele. Eu sunt convins că vom obține rezultate frumoase. Mult succes! Mulțumesc, dragi vasluieni, încă o dată pentru tot ceea ce faceți și pentru ceea ce reprezentați dumneavoastră. Mulțumesc mult! Și noi vă mulțumim. Serbia a fost prezentă la 3 dintre edițiile festivalului nostru. De fiecare dată extrem de apreciați. Vin din Kikinda Mare, de aproape de România. Se numesc Societatea Academică pentru Promovarea Muzicii Gusle din Serbia. Vă mulțumim, sunteți minunați și nu uitați că ne putem revedea cu ei sâmbătă pe 5 august în Teatrul de Vară din Vaslui. Aplauze pentru Societatea Academică pentru Promovarea Muzicii Gusle din Serbia. O altă asociație de dansuri populare, un grup pe care l-am dorit foarte mult aici la Vaslui, reprezintă Turcia. Asociația de dansuri populare Cuisine
Ușa Clarii. O imagine foarte interesantă sub privirile lui Ștefan cel Mare. Prieteni, nu uitați, în fiecare seară, începând cu orele 19 și 30 de minute până la aproximativ orele 23, sunteți invitații noștri la Teatrul de Vară sau sala polivalentă în caz de vreme nefavorabilă, dar prognoza noastră spune că nu va fi niciun fel de problemă în această direcție, iar în ultima seară ne vedem aici în Centrul Civic. Suntem pregătiți să aplaudăm pe invitații noștri din Turcia. Suntem gata? Merge banda! Aplauze! Hüseyin Uşakları, Ankara, Turcia. Erbil İçerisi'nden mulțumim! Lăsăm în urmă pentru puțin timp Europa. Ne-am dorit foarte mult o premieră în festivalul nostru. O explozie de culoare în Centrul Civic al Vaslui, pentru că invităm să ni se prezinte compania de dans Choi Yong Chung din Daejeon, Coreea de Sud.
Aplauzele noastre pentru compania de dans Choi Aonjung din Daejeon, Coreea de Sud. Le mulțumim. Suntem în plină vară și uneori poate ne zboară gândul către Grecia, fie că e vorba de un concediu minunat. De data aceasta au venit grecii la noi. Salutăm compania, grupul de dansuri populare Migdonia din Salonic, Grecia. Un astfel de grup din aceeași localitate, din Tesalonic, din Grecia, a fost în orașul nostru în anul 2015. I-am apreciat și sunt convins că vom face același lucru și la această ediție.
grupul de dansuri populare Migdonia din Salonic, Grecia. Le mulțumim, îi aplaudăm, ne vedem cu ei în seara de vineri. Mulțumim! După aplauzele bine meritate acordate Greciei, le mulțumim. Următorul grup care urmează să se prezinte în fața noastră a ajuns la Vaslui în urmă cu 30 de minute, înainte cu 30 de minute de începutul paradei. Au ajuns de la un festival din Serbia, au ținut însă neapărat să ne prezinte și domniile lor în această seară un program de 3 minute. Doamnelor și domnilor, din San Bartolo, Mexic, compania de dansuri populare Tierra Mestiza. Prueba tercera llamada tercera para el maestro Jorge Pompa. Tercera llamada tercera inicial. Probando, probando.
¡Viva México! Le mulțumim încă o dată pentru efortul lor, aplaudăm danzatorii, dar aplaudăm și pe celebrii mariachi! Muchas gracias! Amigos, amigos, mulțumim! Încă două trupe mai sunt de prezentat, nu uitați că peste 35 de minute începe spectacolul la Teatru de Vară. Cei care aveți bilete și abonamente, acum e momentul să vă îndreptați către. Noi continuăm prezentarea noastră. Cine ar fi crezut că la Vaslui va veni Irakul din Kirkuk, Irak, grupul Kirkuk Brayati. După o muncă istovitoare a organizatorului de a aduce aici, pentru că nu e simplu deloc să obțină vizele de intrare în România, ne bucurăm să vi putem prezenta reprezentanții Irakului. Mulțumim, Irak! Le mulțumim pentru prezența lor, la fel, după un drum lung. Doamnelor și domnilor, formația care se va prezenta în cele ce urmează aici, în fața dumneavoastră a publicului, este compania artistică Crea Dansa din Santiago de Cali, Columbia.
Sunt spectaculoși, sunt frumoși, sunt minunați. Prima dintre țările pe care o vizitează este România. Urmează alte 3 într-un circuit festivalier de o lună și jumătate. Doamnelor și domnilor, compania Crea Dansa Santiago de Cali, Colombia! Facem o foarte scurtă pauză pentru că se pare că avem o altă melodie pregătită pentru această deschidere. Dacă nu suntem pregătiți cu o alta pentru că este singura, nu este singura, avem un stick, așa cum se întâmplă, nu uitați, doamnelor, domnilor, festivalul nostru durează 5 zile, începând de astăzi până duminică. În primele 4 zile vedem aici, în Teatrul de Vară, iar în ultima seară, aici în Centrul Civic. Columbia! Mulțumiri pentru participarea dumneavoastră la festivalul de la Vaslui. Doamnelor și domnilor, Crea Dansa Columbia! Aceasta a fost o scurtă carte de vizită a fiecărui ansamblu prezent în această a 8-a ediție a festivalului de la Vaslui. Avem 30 de minute la dispoziție să facem transferul către Teatrul de Vară. Până atunci însă, cu ajutorul domnului Alin de la Sunet, vă invităm pe toți, indiferent de naționalitate, la Hora din Străbuni! Toată lumea în Hora Mare să învățăm pe mexicani, pe irachieni, pe colombieni, cum se joacă la noi aici, la Vaslui.
turul să fie hore în hore. Mai mulți dansatori pe mijloc.
Thank you.